Zolotăți, pațani, cu voi, Guf și teta. Oi. Da. Gata, tățechine, am scăpat ceva. La noi provocări... și la mine. Provocări de-a dracului, numărul 1 pe canalul, vin mai încoace, ca să te văd, pe canalul Goof and Tito. Dacă eu am Bedshore, vedeți că unul e mai mititel ca altul și el trage de cel mai mititel, o pierdut. Hatea, las că noi ne împărțim amuși. Până la urmă ne-am gândit cine trage de cel mai mititel, acela începe primul. Так. Ну ты тати, tu. Schimb cu locul. Все. Tragi de una. Și mi-a mititit așa. Haide și mi-a mititit că trage. Все. Давай, tu primul. Короче, el a sunat și какой-то rahat. A să bei apă cu așa ceva, fu. Dar eu. Apă. Înăuntru cu sare. Ca să mai pun și de asta. Sare de la spică și pământ. Așa, короче, scăbăștini și încă o scăbășenie de băutură. Care n-a să beau putet, dar a să beau. Și asta, care te scoatești gâtul, care e amizitină. Așa, давай, de tu? Hai, pune să vadă, Ted. Mi scârbos de la șăpă. Și top, de eu să pun. 1. Vedeți? Și se aude de-a, olea că am pus. Mai aude. Pune-te tu acolo să șamanește, eu îi pregătesc gâtul. Haide. De 3 ori. 1, 2, 3. De tu trăiești, am eu de 3 ori. Lasă de capul. Hai, eu mai am încă de 2 ori. De tot, ce e? De ce? Bravo. Eu mai am de 2 ori, eu știu. O să mai iau și pe asta deodată să beau. Că de 2 ori mai am. Ce жестоко. Ой, acolo mai ce. Ultima dată ne-a rămas. Și asta e scârboasă și asta. De asta. Și asta. Dă-te gine. Hai la mine. Nu știu. Nu. Am eu o să iau asta de gât ca să beau. Oleac, ca să fac gâl-gâl și să beau. Da, am provocări nebunii de Ted. Băi, de la mine. Asta parcă e parfum cu... Fu. Încă lea ca să merg și gata. Bine, e usturoasă. Eu mai am încă ceva ghetă. Noi așa mărim. Puneți un like, vă rog, like. Da, asta eu de asta mai tine. Încă parfum trebuie să mai pun între asta. Tu vrei să vii? Primul. Eu primul? Mi-am mâncat asta. Bine, am un gât la mine, Dumnezeu știe ce se întâmplă. De ce e cu apa asta? De ce e cu apa asta? Să te-ai uitându-se în cameră.
Băi, și spumă. Uitați-vă, uitați-vă, e spumă chiar. Lege-mă, nu se eu văd că nu se vede, așa că la voi nu-i prost. Fu, blin. Ca și pățani mă duc să arunc apa și... Nu asta, da, asta, apa asta. Sper că voi să puneți așa ceva. Oi, și cliștul meu. Ce ți-ai băut-o? Hai că mai eu leac. Băi, dar nu pot. E dubie, uite și am eu de băut, bratan. Că boșeni. Bratan, du-și arunca apa asta. Că eu am așa sponge asta. Pentru sănătate mai punem și de asta. Ghin. Mai punem și de asta. E fu, blin. De tu, hai, eu Dar nu și nie. Și nu mai ți... Da. Ha, la tine. Îți mai torn și de asta. Uitați-vă la dânsul și... Da, la tine și la dânsul mai la mine, da, sau la mine cât de asta. Și parfumul că mai punem. A, da, amuș nu mânca. Una și titul. Una. Fui. Da, titul îți gătești de altceva. Amuș, titușule, ia să bei? Nu, și tu. Nu. Vrei să schimbi și nea să bei ulei? Geni la UEFA. Nu. Și ne bea asta mai repede. Uite, nu trebuie. Primul noi să înțelegem și ne bea. Так, vin mai aproape. Uitați-vă, el are de mâncat și ceva și eu n-am pot eu de dată bărți. 7 minute la montaj video. Din să-mi tai. Apă. Eu mai pun și de asta, pațani. Trebuie să mă vars pe aici. Înghite-te tu. Asta-s provocarea noastră. Provocări făcute de noi. Оскорбительно. Я все сейчас себе драйваюсь. Nu lăși și eu mă gândesc. Wait, scuzați. Ce tu stemi și fac eu muie? Nu, bă, nu, eu n-ați spus. Eu nu știu кто. Știu și eu. La mâie. În apă. Тебе спасибо, гостос. Băi, mentolul și ăla, dar mâine... Știu. Poftim. Nu, eu asta nu mănânc, băi. Tu știi că eu cu mâncare. Eu mai ghinibiu decât mănânc. Vedem, ori în ultimul video cu roșii. Băi, Uitați. ce-ai pus? Lămâie. Ia eu lămâie de aici. Tu și-ai pus pământ, apă, parfum, De și ăsta și... Ce mi-ai pus? Lămâie. Și sare, bratan. Și eu la ultima 100 de metri am să mai pun și ulei. Voi vrei să-mi pun asta? De asta voi un apă. Bă, tu și mi-ai spus chitei. Strike, motherfucker. Like pentru strike. Mi blin. Bă, tu tot mai făcut de mult. Bă, băi, tu mai mult deloc apoi.
Titu. A может noi, Titu nu bea. Mai video cât am rămas, tot a rămas. Nenică n-am mai mâncat, pe ăsta șterg să ieși la cât de să mai șterg. Băi, Titu, ești prostor că asta trebuie să bei. Vedeți? Ce înseamnă bărbat care bea. Bonus. Blin. Panosul tău. Da, bă, nu mai pot. Trebuie să o bei, bratan. Nu leacă de apă. Fum. Ne dăm un vers pasat, eu vers. Încă o șoleacă de ulei pentru Titu. Bine, la tine când am pus ulei să-ți pun, eu la mine pun. Ok? Eu la mine am pus ulei, ți-ai să pun? Oleac. Tot oleac. Uleac? Da, blin. Da, bă. Bratan, cu cât mai mult este, cu atât mai mult ulei. Ghini. Uitați-vă. Apa mea cât mai are și apa lui Titu de aici să vede atâta ulei. Am așa. Tac. Și atâta ulei. Să mai pun o de la mâie. Cât mai mult. Bă, numai nu cu sămânță, bă, că coși la tine. Eu știu, și da. La mine mai mult. Așa. Bă, mai taie o leacă. Dai pași și eu nu mai am. Ce de fac? Blininile scârbă. Eu mă tot gură și nu mai pot. Eu ne-am pus atâta sare, blin, eu încă sare ne-am dat băvleță timpul pauzei. Короче, пацаны, гуф есть? Гуф noi. И ладно. Что гуф пород? Băi, ești cu tine. Все, короче, пацаны, nu mai putem. Nu, cred să ne duce să filmăm alt video. Dar eu să ne spăl gura, chiar dacă ai mergit, eu trebuie să ne spăl. Băi, ule, încă după asta. Все, братан. Да. Пацаны, лайк, ведь сper că v-a plăcut video ăsta, sper că să ne apăpim. Dați like-uri, că noi nu mai putem aici. Auzi, ne vărsăm. Так что, nu mai putem Так что, puneți like, vă rog frumos. Și... Da, asta a fost жестоко. Și abonați-vă. Da, abonați-vă și să такое, de mult și abonați. Și mai... Noi vrem ca să și pe și mai video. Mai și facă 80 просмотров. Vă așteptăm. Короче, nu puneți like. Eu vă pun uleiul ăsta în cur. Hai. Пока, пацаны.